Un fiu de împărat odată iubea o fată din popor și ades către frumoasa fată pornea cu zorile deodată strigând cu dor. Iubito, ca o stea din umbră e chipul tău, o spumă în vad, iar părul tău e ca o turmă pe galavad. O, vino, dorul tău mă doare și gelozia mea-i un jar. Iubito, dragostea nu are niciun hotar. Și braț la braț cu robă în plete porneau pe albe cărărui și tâmpla ei era pe cete pe brațul lui. Dar într-o zi se duse vestea că i-a îndrăgit un prinț hoinar și voievodul, aflând acestea, a plâns cu amar. Trecură ani, cu a lui săgeată lovise al geloziei crai, dar într-o zi văzu o glată lănțuită ducând o turmă pe înserat. Era frumoasa lui iubită de neuitat și a întrebat un rob de știe a cui e tânăra, a cui ia prințului cel rău soție și roaba lui, gonind cu turma fără preget, veghind prin urlete de lup, ea poartă și inel pe deget și lanț pe trup. Vai! Șoimul geloziei zboară și un val de milă l-a cuprins, căci dragostea e o primăvară de neînvins. Și fiul s-a întors de grabă din țara prințului cel rău, cu lacrimi grele drept podoabă la tatăl său. Aș vrea să știi o taină, tată. Și tatăl i-a răspuns: te ascult. Am îndrăgit în voi o fată nespus de mult și fiul dea până povestea col plânsului grăbit și voi. Și tatăl ce știuse vestea îi zise apoi: de focul tău, de a ta mâhnire, îmi arde inima la fel, dar între voi și fericire e un inel, e o căsnicie, e o lege, un lanț, și nu încerca în zadar, nu poate nimeni să-l dezlege, ci moartea doar. Era o noapte fără stele, voivodul alerga plângând și draga lui în lanțuri grele cu moartea în gând, căzuse în văile deșarte și turmele treceau în jos. Deodată auzi departe un glas duios: iubito, ca o stea din umbră e chipul tău, o spumă în vad și părul tău e ca o turmă pe galaad. Sări copila să se înalțe, uitând de lanțuri și de crin, și îndată îl oprinse în brațe ca pe un crin. O, cât aș vrea, cu rouă în plete, să ne plimbăm și acum mereu, să fie tâmpla ta pe cete pe brațul meu. Însă, inelul ce te leagă și pune între noi hotar, nu-l poate frânge o lume întreagă, ci moartea doar. Dar sus, eu culme în zări afunde, pe altar voi junghia un miel și în moartea lui te vei ascunde, murind în el. Văd culmea, spuse ea în șoaptă, însă altarul unde o fi? Vezi tu o cruce? Ea mă așteaptă, dar nu privi. Văd crucea, văd și aud suspine, dar cu ce fier vei junghia? Nu vezi tu suliți, dar mai bine nu te uita. Văd suliți, le zăresc oțelul, dar mielul, unde-i dragul meu? Vai, nu-l mai căuta, căci mielul sunt eu. Și-ndată fierul în piept lovește și ochii celui drag se închid, pe vechiul zid se prăbușește al legii zid. În giungiul albe, ca într-o arcă, e dus voivodul la mormânt și un glas de vis se aude parcă adus de vânt. Ea îl aude și tresare și lanțurile în mâini tresar. O, vino, dragostea nu are niciun hotar.
Ia moartea mea acum, iubito, ia frânge lanțul cel mai greu, ia moartea mea căci am primit-o în locul tău. Și ea se apropie, pășește, obrazul rece i-a atins și îndată vi se înălțară și s-au cuprins. Ascunsă ești acum de lege, cât timp în moartea mea te ții. Și acum ești liberă, alege, te duci sau vii. Tu, soare drag, tu, crin cu rouă, o clipă n-aș putea uita, că toată viața asta nouă e viața ta. Iubita mea, ce zi senină, vrei tu sclipirea ei să aduni, să țese în volul de lumină și crin să alegem din grădină pentru cununi? Și multe au pornit, aș spune, și în cer îi însoțea un nor, iar un rapsod cânta din strune în urma lor. Și crinii întrebau rapsodul: ai cui sunt tinerii? Ai cui? Acesta e Iisus voievodul și alături e mireasa lui. Amin.